Salutare toată lumea, eu sunt Cristi și astăzi o să vă arăt cum să filmați cu telefonul tău, să filmezi cu telefonul tău. Pentru început îți trebuie aplicația Mobizen. Intri pe magazin, cauți aplicația numită Mobizen, apeși pe A, o descarci, apoi urmezi instrucțiunile și totul e bine și frumos. Nu uita, dacă ți-a plăcut, te rog mult, abonează-te, dă un like și lasă-mi în comentarii câteva provocări, pentru că o să urmeze și un adevăr și provocare cât de curând. La acest videoclip o să strângem, nu știu, când o să strângem eu 10 abonați, eu să vă arăt cum să descărcați Minecraft Pocket Edition, ultima versiune, cea cu bărci, cea cu pești, cea cu toate. Deci, nu uita, știi ce de făcut, like, comment și abonează-te.